Coman se întoarce. Varianta comodă este această pasă în stânga. Vanionul rămâne jos. Coman așteaptă. Coman scoate. Gol! Țucudean! Țucudean! Atent Radu Petrescu. Casa bate repede în margine. Acolo este Ganea. Ganea îl driblează pe De Amorim. Morar, Ganea, gol! 1-1. Îl scrie Țucudean. De la golul 2. Se face 2-1. Greșeală în defensiva lui Dinamo și Țucudean punctează împotriva. Încearcă Țucudean să protejeze, ține mingea în posesia echipei sale, trătat de preluare, dar Voiculescu scoate bine mingea aici până la Pleașcă. Centrarea lui Pleașcă, gol! Gol Țucudean! Pleașcă! Continuu. Antal. Triunghi de recuperare bună al botoșenilor, totuși Antal iese cu mingea, răuță, Sârmărtean. Pasă spre Țucudean, Țucudean profită de greșeala lui Dimitrov, Țucudean, gol! 2-0 Pandoi Târgu Jiu, eroare enormă a bulgarului Radoslav Dimitrov. Se face 2-0. Momente mai bune parcă după ce au marcat golul de 1-0 pentru cei de la Gazmetar Mediaș. Pasă excelent în flancul drept pentru cursa lui Valentin Munteanu. Munteanu dribbling, intră în centru. Munteanu din nou, Țucudean, gol! 1-1, minutul 34. Sârbe are 29 de ani, un jucător care în iarna anului trecut a fost în probe și la FC Botoșani, însă s-a accidentat și n-a mai fost oprit până la urmă de Leo Grozavu. E până la urmă gol! E până la urmă gol! Este 2-1 pentru Pandurii. Țucudean cu dubla. Degajarea lui Buis. Iată-l pe Țucudean, care deschide scorul după o pasă venită de la Trifu și o ezitare a asistentului. L-am văzut pe Florin Păunescu. Încă un debut se pregătește în Liga 1. Doro Adrian Dumitrescu are 17 ani. Șut pe care Pesania îl scapă în poartă, incredibil! Gol marcat de Țucudean, 1-1 în minut. Contra Pandurilor a fost 2-0 pentru Pandurii, dar și pe stadionul Dampăl Timișanu a fost 2-0 pentru Timișoara. Să vedem însă acest atac, vine șutul, gol! Gol! Țucudean deschide scor. Are 34 de ani, dar Ungurușan are 32. Tamaș, pasă bună. Chipciu din prima, Rusescu. Chipciu, pasă bună. 3-0. Chipciu foarte lucid și foarte altruist. Îl servește pe Țucudean, care urcă scorul la 3-0. Iată, se lasă cu urmări serioase pentru cei de la Steaua. Steaua însă și cu un om în minus se aruncă spre poarta lui Abraham. Nu mai e timp de văicăreli. Popa pentru Stanciu, din nou Adi Popa. Îi revine mingea lui Stanciu, gol! Țucudean relansează. Pentru că n-a apucat să se intre Gherme, se face ultima schimbare și la oțelul Tătar este pe marginea terenului. Un sfert de oră plus prelungiri au mai rămas din această partidă. Steaua înscrie prin Țucudean pentru prima dată când Țucudean reușește să îi ia fața lui Miron și oameni în plus, Steaua pe finalul acelei partide.
Acum Bănel aruncă mingea în careul lui Arlauskis. Lituanianul prinde și îl pune pe atac pe Tănase. Tănase este urmărit de Mitrea. Tănase pentru Chipciu într-o zonă liberă a terenului. Țucudean! Țucudean! Gol! 4-1. Poker Steaua. Țucudean marchează. Să uriașă pentru Steaua, lovitură de la colț pentru echipa campioană. Chipciu se uită către Careu, acolo unde a urcat și Varela, este și Pap, Tănase și gol! Șutată, însă niciun picior de stelist nu a reușit să devieze mingea în poarta goală, pentru că Silviu Lung Junior apăra colțul scurt. O nouă minge recuperată de steliști, care, vă spuneam, nu le permit celor de la Astra niciun moment de respiro. Poarta goală, gol! Țucudean! 2-0 pentru Steaua. Derby have settled, I would say so. Throw into Charlton, left side of midfield. Referee says get on with it, you're taking a month. He did so. Jamie Ward wins the ball back. Can he keep it in play? He does. Nice first time pass, is it? No. Only as far as Boyens. Martin can't get there, makes the challenge. Derby just pushing Charlton back inside their own half at the moment, running it all the way back to the edge of the penalty area, and Ben Haim will bring it away on the right side. He's got the runner in Gomez. If he decides to run, goes... Incredibilă ratare. Am avut în runda precedentă ratarea lui Florin Tănase. Acum o ocazie poate la fel de mare, deși Elton nu a avut în niciun moment mingea sub control, nu a reușit să o atingă. Atacul lui Dinamo prin Cosmin Matei. Matei, centrarea lui Matei, Țucudean, gol! Gol Dinamo, 2-0, minutul 24. O fază îndrăgostit, să spunem, de cartonaș. Și Alexandru Tudor a arbitrat de 2 ori pe Dinamo, odată în partida de cupă cu Pandurii, când a acordat numai puțin de 9 cartonașe galbene. O centrare bună, gol! Dinamo! Țucudean face 3-0 și deja Dinamo... Din nou stopperul francez al lui Dinamo, Steven Tico. Minge în zona centrală, ajunsă la Țucudean. Matei, reprimește Matei. Bun atacul, bun atacul. Centrare în fața porții și cred că este autogol. Este Țucudean în fața porții sau un autogol, este însă minut. A fost preluată de un consorțiu farmaceutic, de atunci a crescut câți alții în mai mulți ani. Să vedem însă această primă acțiune, este până la urmă 1-0 pentru Dinamo în secunda 22, o greșeală a chinezilor de care profită. În 96, el a câștigat de altfel și ultimele 2 titluri cu Guangzhou, dar și Liga Campionilor Asiei, de asemenea și Cupa Mondială. Trofee care i-au plusat mult și la cotă și la salariu. Centrare bună acum, 2-0 pentru Dinamo. Țucudean reușește dubla, iată, în doar 15 minute. Filip nu are cui să îi trimită mingea, vine Joel Toma. Nou la Asteriano Filip, centrare spre Curtean. Dorin Rotariu a lovit mingea cu capul. Țucudean, gol! George Țucudean reușește să marcheze până la urmă în poarta lui Cărniauskas. Și iată bucuria băncii de rezerve a
O trecere a lui Hugo Moutinho, portughezul, este atacat de Cosmin Matei, între trei adversari nu avea nicio șansă. Galcev, cel care a recuperat. Curtean în dreapta este Cosmin Matei. Cosmin Matei se uită în careu după Dănciulescu, este acolo și Țucudean. Marius Alexe spre Țucudean și este gol! Dinamo! Gol marcat de Țucudean. Ocazie foarte mare irosită de George Țucudean. Un singur gol înscris în acest sezon, tocmai împotriva Stelei pentru Țucudean. Din nou Dinamo periculoasă prin Strătilă și este de această dată 3-0. Combină cu Big Falvi. Din nou Borceanu primește balonul Răduț, luat în primire de Grigore, greșește Răduț, pasa Țucudean, încearcă să depășească pe Geraldo și reușește. Țucudean continuă, Iliev încearcă să-l blocheze, Țucudean, gol pentru Dinamo. Minut. Pasează nestingheriți ucrainienii. Să recunoaștem o echipă mai bună. Pe ansamblul celor două meciuri, în condițiile în care golaverajul în clipa de față este 5-2 pentru Vorskla Poltava. Nu cred că se poate pune problema de cine este echipa mai bună. Gol marcat de Țucudean, 5-3 pe cele două.